Există locuri în care pământul se deschide și te invită înăuntru. O gaură în stâncă, un curent de aer rece și, dintr-o dată, ești în altă lume. În clipul de azi, 5 peșteri care merită un drum special și un bonus la final. Un loc atât de rar încât nu există altul ca el în toată Europa. Primul nume de pe lista noastră sună ciudat pentru urechea de azi. Peștera Bolii. Mulți se gândesc imediat la vreo epidemie, la vreun blestem, la ceva ce a făcut locul de rău augur. Adevărul e mai simplu și mai interesant. Peștera se numește așa după familia Bolia, un voievod din Zarand care a primit în stăpânire pământul și pădurii în zonă, conform unui act de donație semnat de regele Sigismund în 1404. O găsești în județul Hunedoara, la 6 km nord de Petroșani, pe drumul care leagă Valea Jiului de țara Hațegului. Accesul e ușor, 1 kilometru de la șosea, fără echipament special. Ce face peștera Bolii unică în România e un lucru pe care nu-l poți vedea pe fotografii. Prin ea curge un râu. Râul Jupuneasa intră prin portal și iese la celălalt capăt cu alt nume: Galbina. Pe toată lungimea celor 466 de metri, apa e prezentă, nu ca picătură, nu ca izvor ascuns, ca râu care curge la picioarele tale. Puține peșteri din țară permit asta și niciuna nu o face pe toată lungimea ei. Portalul de intrare are 20 de metri lățime și 10 metri înălțime. Nu intri în peșteră, intri pe sub un munte. Dacă la peștera Bolii apa ți arată drumul, la Meziad, liniștea de catedrală e cea care te întâmpină. Peștera Meziad se află în județul Bihor, în munții Pădurea Craiului, la câțiva kilometri de satul cu același nume. Accesul se face din Beiuș, pe un drum care urcă lin prin pădure și care nu te pregătește pentru ce urmează. Portalul de intrare are 16 metri înălțime și 10 metri lățime. Nu e o intrare în peșteră, e o intrare într-o altă scară a lucrurilor. Galeriile nivelului inferior ating frecvent 20 până la 30 de metri lățime și 15 până la 20 de metri înălțime. Undeva în interior, acolo unde cele două niveluri se suprapun, tavanul ajunge la 35 de metri. Ești în munte, dar ai senzația că ești într-o navă. Meziad se dezvoltă pe două niveluri principale, cu o lungime totală explorată de peste 6 km. Turistul vede doar o parte, suficientă însă ca să înțeleagă de ce peștera a fost supranumită Catedrala Subterană a Bihorului. Emil Racoviță însuși a cercetat-o în 1921. Înainte de el, exploratorul Țaran Ghiula aducea aici, la începutul secolului 20, oameni din înalta societate a Oradiei și Clujului, expediții de câteva zile și nopți, cu torțe și entuziasm de pionierat. Legenda spune că, odinioară, oamenii din zonă nu trăiau în sat, ci înăuntru, în peșteră, și că abia o sămânță de grâu i-a scos afară, chemarea pământului de deasupra, mai puternică decât adăpostul din piatră. Meziad nu te copleșește cu detalii, te copleșește cu spațiu. Peștera Meziad te uimește cu dimensiunea. Peștera Ialomiței te surprinde cu totul altceva, cu prezența omului în locul în care nu te-ai fi așteptat să-l găsești. Peștera Ialomiței se află în munții Bucegi, pe muntele Bătrâna, în județul Dâmbovița, la o altitudine de peste 1600 de metri. Nu cobori spre ea, urci. Accesul se face fie pe drum forestier din Valea Ialomiței, fie cu telecabina din Bușteni până la Babele, de unde o a doua telecabină te aduce până la hotelul Peștera. Și intrarea e deja un loc în sine. Chiar la gura peșterii, construită în stâncă, se află mănăstirea Ialomiței, ridicată în secolul al XVI-lea, ctitorită de Mihinea cel Rău, voievodul țării românești. A ars de mai multe ori de-a lungul veacurilor și de fiecare dată a fost refăcută.
Astăzi funcționează ca mănăstire de călugări, la 1600 de metri altitudine, în munte, la gura unei peșteri. E greu să găsești în România un loc în care natura și credința să se întrepătrundă atât de firesc. Peștera era cunoscută înainte de orice document scris. În 1510, Mihnea cel Rău însuși s-a ascuns aici, în fuga sa spre Ardeal. În interior, peștera se desfășoară pe aproape 500 de metri, cu o diferență de nivel de 60 de metri între intrare și capătul accesibil turiștilor. Punctul numit La Altar. Sălile poartă nume: Sala Mihnea Vodă, Sala Urșilor, Grota Sfânta Maria. Fiecare poartă un nume. Împreună alcătuiesc un loc greu de încadrat într-o singură categorie. Peștera Ialomiței are povești de voievozi și călugări. La Peștera Muierii, povestea e mai veche și mai simplă. E povestea oamenilor obișnuiți, care aveau nevoie de un loc sigur. Peștera Muierii se află în comuna Baia de Fier, județul Gorj, la marginea sudică a masivului Parâng. Drum asfaltat până aproape de intrarea în peșteră. Numele are două explicații și amândouă sunt credibile. Prima spune că în timpuri de război, când bărbații plecau la lupte, femeile și copiii se adăposteau aici. A doua e mai domestică. În zilele călduroase de vară, femeile se așezau la gura peșterii să toarcă, folosind curentul de aer rece care ieșea din interior. Peștera le ușura munca. Poate că ambele sunt adevărate. În interior, peștera se desfășoară pe aproximativ 7 km, dispuși pe 4 niveluri. Turistul parcurge etajul superior, 573 de metri amenajați, cu săli care poartă nume ca Domul Mic, Sala Altarului, Candelabrul Mare, Stânca Însângerată. În Galeria Urșilor au fost găsite resturi scheletice de urși de cavernă, lei, hiene, lupi și mistreți, un cimitir de faună glaciară păstrat în piatră. Iar în Sala Musteriană, în 1952, au fost descoperite fragmente de craniu uman datate la aproximativ 30.000 de ani. O femeie, spun cercetătorii. Poate că numele peșterii e mai vechi decât orice legendă. Dacă la Peștera Muierii am găsit un adăpost pentru oameni, Peștera Urșilor a fost un adăpost pentru animale și a rămas ascunsă mult mai mult timp decât oricare dintre celelalte. Peștera Urșilor se află în județul Bihor, lângă satul Chișcău, în munții Apuseni. A fost descoperită pe 17 septembrie 1975, accidental. În zona respectivă funcționa o carieră de marmură. O dinamitare de rutină a deschis o crăpătură în rocă. Minerul Traian Curta a coborât primul, a parcurs galeria până în sala mare și a găsit schelete. Nu știa ce specie, nimeni nu știa încă. Până atunci merge mai departe. Cercetările care au urmat au arătat că peștera adăpostise, timp de milenii, urși de cavernă, Ursus speleus, o specie dispărută de aproximativ 15.000 de ani.
În interior au fost găsite peste 140 de cranii și mai mult de 1500 de oase. Pe pereții galeriei se văd și acum zgârieturile lăsate de ghearele lor. Peștera s-a închis natural, probabil în urma unui seism, și a rămas sigilată până în acea zi de septembrie 1975. 5 ani mai târziu, după amenajare, a fost deschisă publicului. Galeria Urșilor, Galeria Emil Racoviță, Galeria Lumânărilor, fiecare cu formațiuni distincte: stalactite, stalagmite, coloane, bazine de apă. La capătul Galeriei Emil Racoviță, un schelet de urs reconstituit îți arată dimensiunea reală a animalului. E mai mare decât te aștepți. Peștera Urșilor e cea mai vizitată din Apuseni și una dintre cele mai vizitate din România. Nu e un secret, dar unele locuri merită să fie cunoscute de toată lumea. Cinci peșteri, 5 caractere diferite. Un râu care traversează muntele, o catedrală subterană, o mănăstire la 1600 de metri, un adăpost de femei și copii în vreme de război, un cimitir de urși de cavernă descoperit dintr-o explozie de rutină. România subterană e mai bogată decât lasă să se vadă la suprafață și mai accesibilă decât crezi. Toate cele 5 peșteri din acest clip pot fi vizitate fără echipament special de oricine. Dacă ai fost la vreuna dintre ele, spune-mi în comentarii cum a fost și dacă mai știi o peșteră care merită un drum special, o notezi.